Salutare tuturor! Eu sunt Rafael Junior și bine v-am regăsit la un nou episod. Nu, de fapt e o nouă serie de map from Subs, cum ați văzut la așa. Aici am încercat eu de parcurge mapa și mi-am luat chestia asta că e un mod și să mă ajute să-mi dau spawn point. Un pic de lag de la început. Cred că dacă terminăm repede mapa, mai bine că vin pe aici. Hai că mă duc pe aici ca să pot să reîncep. Bun, și taci. Am reușit și aici nu înțeleg. Un chest. Aici nu înțeleg scopul la ăsta. Nu știu. Păi ia să văd dacă pot să fac eu un pic de parcurs până... Da, cred că ăsta e și rost. Băi, era scad. Zicem. Aici băgăm printul. Și o să dăm... Ups. Și o să dăm... aici. Teleport. Spawn point. Să-mi ziceți dacă să lăsați like-uri. Dacă mai vreți mape de genul. Acesta. E bun. Opa. Îi dăm rain. Uite acesta. Rain. Haide. Rain. Șmecher. Hai să ieșim. Bă. Bun. Să punem astea în aparent am pus greșit. Dar nu-i să... Acum stau și fug după de astea. Să stai bine pe aici. Hai, așa. Pe mijloc. Împinem. Gata. Cred că am luat-o bine. Da, ăsta o să-l pun aici sus să văd cât am filmat. Cred că vedeți și voi. Cred. Și mi-am schimbat skin-ul. Al chest. Așa. Avem 3 diamond, 3 gold. Laci, că la mine diamond. Dăm aici spawn point. Că poate dăm fail. Aparent iubesc mapa asta. Adică nu în felul ăla. Îmi place că ține cu mine. Acolo... Stați puțin să mă duc item. Luăm... Ne ajunge, cred că 4 golden apple. De fapt nu. Nu se iau golden apple. O să iau niște item. Aici, stai. Aici mâncarea și o să luăm 6 mere. Opa. Cât bună. Da, aparent mă duc înapoi. Freeze. Yes, am scăpat. Așa și... Nu înțeleg sincer care e rostul ăsta. Dacă știți voi, lăsați-mi în comentarii. Am zis comentarii. În comentarii. Cred. Dacă vrei. Nu. Și am uitat să-mi dau spawn point.
smapul. Știu că mai devreme am zis că o iubesc. Da, o iubesc. Aparent. Acum mă urăsc. Deci mă cam schimb. Acum mă ajută sau nu. Hai mă, pun să cad mai repede. Aici. Mai am mult până jos. Nu, pe aici. Așa. Pe... Da, pe aici. Nu las eu ce? Sunt fraia. Taci. O să ne ajutăm puțin de mod. Urasc mapa asta. Nu mă lasă să trișez. Dacă avem și stuși săream. Oficial. Mapa asta. Chestia de asta să nu-mi pierd item. Bun, hai să facem. Așa. Hai. Așa. Vezi mapul dacă mă ajuți la chestia asta. Vezi dacă mă ajuți. LOL. Și o să dăm LOL. O să dăm point, că nu mai vreau să mai fac o tură. Hai de aici le dăm. Aparent. Mă schimb cam des. Dar iubesc mapa asta. A, da, uite aici acesta. Hai curpa sus. Că găsesc. Am găsit. Bun, ce bine că ăștia-s libere. Deci tu nu înțeleg. Vezi că mor acum și am spawn point-ul, nu știu cum să zic. De unde să? Parcă vezi că mor acum și am spawn, nu știu cum să zic. Și uitați finalul. Băi, nu pot să mănânc de aia. Parcă vezi că mai sunt lângă pe creare. Ba nu. Și aruncăm asta. După aia o să ne dăm pe. Nu zic că mor acum la sfârșit. Hai că poate murim și dăm aici spawn point. Perfect. Hop, cald. Bun. Thanks, play. Noi avem 8, deci am luat. Please look around wheel. Da. Și aici o să încheiem și episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem. Ne revedem. Stai-mă că am uitat de unde să fac chestia aia. Aoleu. Și ni. Stai. Așa. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa.